Bună ziua tuturor! Mă bucur foarte mult că ați dat curs invitației și ne aflăm în județul Iași, într-o pădure care trebuie să vă mărturisesc că ar putea fi de mândrie națională pentru noi toți. Suntem într-o pădure care are și arbori foarte, foarte bătrâni, seculari, și cu această ocazie vreau să vă anunț că am luat o decizie națională ca toate aceste păduri seculare ale României, păduri bătrâne, care astăzi sub o formă sau alta sunt într-un proces și păduri de producție, să le transformăm, să avem păduri seculare și evident să fie sub protecția legii și evident în aceste păduri să nu mai aibă loc intervenții silvice. După cum bine știți, cred că sunt unul, și o spun fără să fiu lipsit de modestie, dintre cei mai protecționiști miniștri pe care a avut România după 1990. De la preluarea mandatului ne-am asumat faptul că tot ceea ce poate fi conservat, tot ceea ce poate fi pus sub protecție, o vom face. Așa cum am reușit cu pădurea Băneasa și am încurajat toate autoritățile publice ale statului român, care au păduri care pot să devină păduri parc, să fie oferită cetățenilor, să facă solicitare către Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor pentru a le oferi în administrare și, evident, pentru a le transforma dincolo de plămâni verzi, ce au astăzi această funcție, să le transforme în păduri parc. De asemenea, mă bucur foarte mult că, dincolo de faptul că am introdus încă 3000 de hectare în catalogul național al pădurilor virgine și quasi-virgine, săptămâna trecută am urcat în licitație încă o suprafață de 39.960 de hectare, pentru care în această perioadă vor fi făcute studii. Astfel, așa cum mi-am asumat de la preluarea mandatului, vreau să dublez suprafața pădurilor virgine și quasi-virgine pe care România și oficial să le aibă incluse în catalogul național. E un bun prilej să mulțumesc tuturor organizațiilor non-guvernamentale de mediu, care de-a lungul timpului au identificat și au transmis solicitări și documentații către Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, și iarăși un bun prilej să invit pe toți cei care astăzi pot să realizeze aceste studii, fie că sunt universități și facultăți de prestigiu ale României, institute de cercetare sau organizații non-guvernamentale, să participe la această licitație pentru aceste loturi, pentru că este important să avem suprafețe cât mai mari și, evident, cât mai consistente în ceea ce privește aceste păduri virgine și quasi-virgine ale României. O spun asta pentru că România astăzi are două treimi din pădurile virgine și quasi-virgine ale Europei și este firesc ca statul român, prin Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, să ia toate aceste decizii pentru a le proteja și pentru că suntem la Iași, îmi doresc foarte mult ca noi să nu fim ultimii martori ai pădurilor seculare din România și acestea trebuie să trăiască, să rămână în picioare până va decide natura. Important este ca aceste păduri care avem în județul nostru, arborete care ajung la 300, 400 sau pot depăși 400 de ani. Este important ca și generațiile viitoare să se bucure de ele. Astăzi, în România avem cel puțin 40.000 de hectare, mai exact vreo 38.000, de păduri care au vârsta peste 140 de ani, 150 de ani și evident mai mult de stejari, gorun, molid, care sunt considerate păduri seculare. Aceste 38.000 de hectare, care astăzi sunt păduri de producție, vor deveni păduri de protecție și în aceste păduri nu se vor mai putea efectua operațiuni silvice. Am identificat la nivel național 8.364 de păduri seculare care astăzi sunt în producție și am solicitat Romsilva, vă putem pune la dispoziție și adresa și anexa cu aceste UA-uri, ca până la 15 septembrie toate aceste păduri să intre în păduri de protecție, păduri seculare și evident să poată fi conservate. În total, astăzi, am solicitat Romsilva să ajungem la 100.000 de hectare. Pentru că acestor 38.000 de hectare li se mai alătură încă vreo 62.000 de hectare care sub o formă sau alta au un rol de protecție relativ, dar odată reglementat acest concept de pădure seculară,
toate celelalte intervenții de conservare vor fi mult mai limitative pentru a putea să le protejăm cât mai bine. Vreau să-i anunț pe toți românii că în perioada următoare vom identifica și vom continua acest proces de a include în catalogul pădurilor virgine și quasi-virgine sau ca păduri seculare și alte suprafețe cu cei din Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, cu ai noștri colegi din Romsilva, cu organizațiile non-guvernamentale și mai ales toate aceste studii trebuie validate fie de Institutul Național Marin Drăcea sau cei de la Academia Română. Pentru că suntem la Iași, astăzi în județul nostru avem o suprafață pe care ne dorim să o introducem în zona pădurilor seculare de 740 de hectare. 740 de hectare în ocolul Silvic Ciurea, Dobrovăț, Iași, Poduiloaiei, Hârlău. Toate aceste păduri vor fi păduri seculare și nu se va mai permite decât lucrări de conservare, evident sub limita de 10%, care în mod normal este astăzi autorizată, pentru că am avut discuții cu organizațiile non-guvernamentale care de multe ori spuneau că sub umbrela lucrărilor de conservare procentul de extragere a materialului lemnos depășește. Nu suntem hotărâți să-l coborâm sub 10%, pentru că mai ales în acest context și la nivel european cu noua strategie a Comisiei Europene, mai ales după ce fiecare dintre noi am simțit pe propria piele ce înseamnă această pandemie, să fii în mijlocul pădurii și să fii nevoit să folosești masca, ca ministru mi-am asumat că voi face tot ce îmi va sta în putință să dăm acest rol de protecție pădurilor noastre și evident împreună sper să facem tot ce va trebui să protejăm aceste păduri. Îmi doresc foarte mult ca și județul nostru cu aceste 740 de hectare și sper ca împreună cu colegii de la Direcția Silvică Iași, cu cei din organizațiile non-guvernamentale, să identificăm și alte păduri care pot să intre în zonă de protecție, să fie păduri seculare. Pot să vă spun de asemenea, sper ca cei care vor face studiul să confirme acest lucru, ca și Iașul, în urma studiilor ce se vor efectua pentru aceste păduri virgine și quasi-virgine, cu un trup de pădure de la Hârlău, să figurăm și noi în catalogul național al pădurilor virgine și quasi-virgine. Sper că în această perioadă acest patrimoniu al biodiversității pe care îl are România să ajungă să fie considerat o comoară pe care o are România la nivel european și mă bucur foarte mult că putem face împreună acest lucru. Dacă sunt întrebări, cu mare drag vă stau la dispoziție. Ce se întâmplă cu tăierile care sunt în desfășurare aici? Există un amenajament silvic pe următorii 10 ani? În momentul de față, până pe data de 15 septembrie, legal, în nicio pădure din România nu au voie să se exploateze în principal. Pădurea pe care o vedem până pe 15 septembrie, chiar dacă ar avea un amenajament în care s-ar putea exploata, nu este permis. Am solicitat Romsilvei ca până pe 15 septembrie să facă aceste modificări, pentru că solicitarea mea ca ministru este ca aceste amenajamente să fie modificate, să li se aducă adendumuri și astfel, chiar dacă într-un amenajament silvic era pădure de producție, ea începând cu 15 septembrie să devină pădure de protecție, pădure seculară. Deci, ca să fie clar, în pădurea de la Bârnova se mai taie copaci până pe 15 septembrie? În pădurea de la Bârnova, Dobrovăț, pentru că pădurea Bârnova-Dobrovăț, cum o știm cu toții, are 9966 de hectare, ea este întinsă pe 3 ocoale silvice, până pe 15 septembrie, nu doar în pădurea Dobrovăț-Bârnova, ci oriunde în țară nu se va putea face lucrări silvice la principale. V-am răspuns nu. Pădurea Bârnova are 9000 de hectare. 9966. Deci totuși județul are mult mai multă pădure. Numai în pădurea Bârnova sunt cam 25% din astea 9000 de hectare sunt păduri de peste 120 de ani. 700 de hectare nu este enorm de mult. Întrebarea mea este cum a fost aleasă limita de vârstă? Că spunem seculare,
După dicționar, secular înseamnă peste 100 de ani. Cele mai frumoase păduri pe care le are astăzi județul nostru sunt în trupul de stejere de la podul Iloaiei Sineș-Mădărjac. Din păcate, distanța e mult prea mare ca să putem să facem conferința de astăzi acolo, dar sper ca după ce se va ridica starea de alertă să ajungem acolo. În momentul de față, avem păduri care, sub o formă sau alta, pot fi considerate păduri tinere de 60, 70, 80 de ani, care să aibă elemente de stăjeret sau de, iertați-mă, cu vârstă de peste 200 sau 300 de ani. Este și cazul pădurii de la Rediu, pădurea Mărzești, da? Care este 99% este o pădure tânără, are acele elemente de arborete cu vârstă de aproximativ 200, 200 și ceva de ani. Noi nu putem considera o pădure seculară, silvicii, și evident nici Institutul Național sau Academia Română, că e pădure seculară dacă nu are o consistență mare de arborete cu vârstă peste 140 de ani sau peste 150 de ani. Atunci când avem păduri tinere care au elemente de arborete cu vârstă peste 140 sau 200 de ani, acela este arboret secular, nu pădure seculară. Pentru mine este foarte important să identificăm cât mai multe astfel de suprafețe care să le introducem ca fiind întru totul pădure seculară și evident acolo unde avem cazuri, cum a fost și la pădurea Mărzești în urma discuțiilor cu colegii de la Direcția Silvică, acele arborete de peste 200 de ani sau peste 100 și ceva de ani să fie protejate și evident să nu fie tăiate. Revin puțin la întrebarea mea. Cei 25% se bazează pe descrierea parcelară. Deci nu este vorba de arborete, este vorba de vârsta trecută în descrierea parcelară. Cele 8364 de păduri care astăzi le introducem și am solicitat Romsilvei să fie păduri seculare, sunt păduri care, conform amenajamentului, multe dintre ele din 2010, din 2011, aveau poate lucrări de producție, de intervenție și nu s-au operat. Pentru toate celelalte păduri care vor urma în momentul de față să intre în analiză, chiar dacă amenajamentul din 2010 sau 2011 sau 2012 a fost aprobat ca acolo să aibă loc tăieri, dacă s-au operat, noi trebuie să verificăm, pentru că nu aș vrea să se spună despre mine ca ministru că am introdus suprafețe de păduri în categoria pădurilor seculare virgine sau quasi-virgine, fără ca în teren aceste păduri să nu corespundă și criteriului de consistență și mai ales tuturor celorlalte reglementări pe care trebuie să le îndeplinească. Să-l realizăm în doar 6 luni de zile, va schimba cu totul trasabilitatea materialului lemnos în România. Astăzi, dacă un cetățean, un operator economic, are în momentul de față o camionetă și transportă material lemnos, 3, 4, 5, 6 metri cub, poate să o facă fără să intre cu avizul în sumal. După implementare, oricine va transporta, atunci când va ajunge cumulat la cantitatea de 20 de metri cubi, transportat este obligatoriu, își ia cod, iar din acel moment va fi urmărit peste tot și va fi obligat să-și urce și avizul și toate celelalte documente de transport. De asemenea, în noul sumal, pe noua aplicație Inspectorul Pădurii, fiecare operator va fi obligat să urce 3 fotografii la plecare, față, mijloc, spate, îi va fi trecută ora când va pleca, când va trebui să ajungă la depozit. Evident vom verifica materialul lemnos și din depozit către terți și cert este că vom elimina acest dublu sau multiplu transport de material lemnos cu același APV. Ultima mea întrebare. Ați văzut strategia europeană pentru biodiversitate. Propune ca 30% din suprafața unui stat care o ratifică să fie introdusă în protecție, dintre care 10% în protecție strictă. Nu știu dacă aveți de gând să o semnați sau nu, care este poziția dumneavoastră. În același timp avem petiția ieșenilor, semnată de ieșeni, care cere o suprafață a acestei păduri atât de apropiate de un oraș de 500.000 de oameni, o zonă metropolitană de 500.000 de oameni, să fie protejată. Pentru că aici se poate recrea, să aibă un zon mai mare în care să se bucure de activități în aer liber. Cum vedeți, în primul rând, dacă veți să semnați această strategie a Uniunii Europene, care înseamnă și foarte, foarte mulți bani, sute de miliarde de euro anual, deci mulți bani care, în loc să scoatem lemn din pădure, putem să facem conservare împreună cu domnii silvicultori, cu banii aia.
Și cum vedeți, totuși să ajungem să facem pași în direcția asta, pentru că 10 ani de zile nu e foarte mult, numai amenajamentul curent mai are 8 ani de zile și deja ar face un pas înapoi față de unde suntem cu aceste păduri minunate, conduse și păzite și de domnul scriitor. Mă bucur foarte mult că guvernul din care fac parte, Ludovic Orban, și-a asumat să semneze declarația prin care noua reconstrucție a Europei să fie și să aibă la bază principiile din Green Deal, tocmai ca aceste sume considerabile de bani, aceste investiții să fie orientate în a avea transport durabil, dezvoltare sustenabilă a pădurilor și evident și industria și economia va avea cu totul altă față. Mă bucur foarte mult că am fost desemnat să semnez această declarație. În ceea ce privește noua strategie de conservare a biodiversității la nivel european, evident că la un moment dat ea va deveni lege și directivă pentru toate statele membre. Astăzi România are în jur de 25% suprafața țării în situri Natura 2000 sau sub o formă sau altă zonă de protecție. Sper și vreau să cred că și celelalte state europene vor ajunge la 25%, pentru că astăzi stă mult mai bine decât multe alte state europene în ceea ce privește ariile naturale protejate. Evident că și eu ca ministru îmi doresc ca o suprafață cât mai mare din teritoriul României să fie arie protejată, să conservăm biodiversitatea mult mai bine. Toate aceste sume de bani, toate aceste investiții îmi doresc să fie investite în tot ce înseamnă verde în România, și transport, și industrie, și economie, și mai ales, scuzați-mă, în conservarea biodiversității noastre. În momentul de față, am uitat să vă spun că atunci când am spus că mă consider unul dintre cei mai protecționiști miniștri pe care a avut România, am solicitat Parlamentului să reîntoarcă la comisie o propunere legislativă la care sunt inițiator din 2017, prin care suprafața din parcurile naționale care să ajungă să fie în zonă de strictă protecție să crească până la 75%, astăzi având un grad de protecție de maxim 50%. Avem toate aceste parcuri naționale pe care sper și solicit încă o dată Parlamentul României să o întoarcă la comisie și împreună cu cei din institutele de cercetare, organizațiile non-guvernamentale, facultățile și cei din Romsilva să putem să dăm românilor parcuri naționale cu zone foarte mari aflate sub protecție. În ceea ce privește pădurile noastre din județul nostru, așa cum am spus, aștept să fie ridicată starea de alertă, să ni se permită de către CNSU să putem să ne întâlnim într-un cadru cât mai larg cu specialiștii din facultățile de silvicultură, din organizațiile non-guvernamentale sau institutele de cercetare, biologi, geografi și toți ceilalți direct interesați de cum ar trebui să arate pădurile județului nostru, să facem acea dezbatere, pentru că noi nu vorbim doar de pădurea de la Dobrovăț sau de pe Buciu. Eu personal sunt direct interesat, având în vedere că suntem primul oraș din țară care va ajunge la 500.000 de locuitori. Suntem primul județ din România care va ajunge la 1.000.000 de locuitori, mai ales cu un municipiu în plină dezvoltare rezidențială și urbanistică. Toate aceste păduri din zona metropolitană și zona județului nostru trebuie să avem o dezbatere cum le vedem sau cum vrem să arate ele peste 10, peste 20 sau pentru generațiile viitoare. Dragi colegi, vă mulțumesc mult. Despre autostradă putem să vă întrebăm? Despre autostradă, Podul de peste Prut. podul de peste Prut am avut discuții pentru că mai alți 60 sau 70 de ani. Important este că atunci când decidem că o pădure intră într-un grad mai ridicat de protecție, acea pădure sau acea suprafață să aibă toate aceste elemente cumulativ pentru ca ea să aibă toate șansele să fie o pădure valoroasă peste alți 30 sau peste 50 de ani. Foarte punctual acum, dar v-am dat exemplele de parcuri din Franța, de exemplu, parcuri mari, repet, mari, de mii de hectare protejate 100%, lângă aglomerări urbane. De ce ne ferim să vorbim despre asta? În momentul de față, pădurile Iașului ca pădurile tuturor marilor orașe din țară, că aici nu mă adresez lor pentru că cele mai mari probleme
le avem cu marile orașe, pentru că am și intrat în această, avem o scrisoare de punere în întârziere în ceea ce privește poluarea din marile orașe, trebuie să dăm acest rol de plămân verde acestor păduri. În momentul de față, administrațiile publice locale pot solicita Ministerului Mediului, Apelor și Pădurilor ca aceste păduri din administrarea Rom Silva să vină în administrarea administrațiilor publice locale și au posibilitatea, inclusiv prin fonduri europene, să le facă sub o formă sau alta. Și nu vreau să nu fac cu aerul sau cu poluarea, de orice fel nu vreau să o fac nici cu pădurile. Important este, și vă repet, vreau să cred că în această perioadă, și eu ca ministru împreună cu dumneavoastră, să băgăm cât mai multe astfel de păduri sau alte zone cu valoare biologică sau care să aibă biodiversitate în zonă de protecție. Am speranța că peste 6 luni ministrul Alexe va veni aici și spune am consultat cu premierul Orban și cu specialiști în domeniu și am hotărât ca întreg arealul de lângă pădurilor, de lângă marile aglomerări urbane, nu vorbesc numai de Iași, ca să nu fim părtați, să fie protejate 100%. Dacă mai veniți în septembrie cu procente din astea, cu hectare, domnule, 700 de hectare din 10.000, o să plec din nou dezamăgit, cum sunt acum, să știți. Eu aș vrea să vă spun adică, că 700 de hectare înseamnă în urma discuției pe care am avut-o în februarie cu cei de la Codrii Iașilor, cred că chiar în birou, dezbaterea o vom face cu siguranță, pentru că este firesc să vedem cum vrem cu toții să arate aceste păduri. Dar mi-am luat angajamentul, nu-i finalizat și n-aș vrea să se spună despre Alexe că face declarații. Suntem în prima conferință, așteptăm și pe a doua, ca amenajamentul din această pădure să aibă adendumul prin care pe drumul național și drumul județean să avem acele zone de protecție. Dacă spuneți asta, o să enervați mai tare ieșenii. Deci știți că ei au semnat pentru 35%, direcția europeană este 10% protecție strictă. Știți cum e asta? Dacă întrebam ieșenii să nu se mai... Păi noi n-am întrebat nimic. Nu, aș vrea să vă spun o chestie. Eu, ca ministru, mi-am asumat că voi susține și dezvoltarea durabilă a pădurilor și conservarea biodiversității. Trebuie să le facem pe amândouă. Apropo de finanțare, sper ca și Uniunea Europeană și Guvernul României, indiferent care va fi el, atunci când îi va pune pădurea sub protecție unui cetățean, să-i asigure că acele compensații le va primi. Pentru că astăzi trebuie să spunem foarte clar, 52% din pădurile României sunt păduri proprietate privată. Noi nu vorbim despre 52%. În momentul de față, statul român, prin Rom Silva, administrează doar 48%. Haideți să vorbim despre 48%. Atunci când? Vezi, noi nu putem. Aici, asta este o diferență pe care sper că la un moment dat să o înțelegi. Noi nu putem să reglementăm la nivel național pentru unii. Codul personalului silvic a fost dat și pentru Rom Silva și pentru locale private. Atunci când legiferezi în România, legiferezi pentru toți. Dar dacă întrebarea lui Mihai, că v-a spus de fonduri europene, de ce nu vorbiți? De ce să nu vină milioane de euro ar veni la oamenii ăștia? De ce vă feriți de întrebarea asta? Dacă statul român de răspunsul de aici ar pune unui cetățean pădurea pe care astăzi o exploatează așa cum au făcut-o și el în ultima 100 de ani și ceilalți europeni trebuie să-i ofere acea măsură compensatorie. În momentul în care Uniunea Europeană, Comisia va veni și va spune că îți va da acea subvenție sau acea compensație, vă asigur eu că și cei care astăzi sunt proprietari privați de pădure și statul român va avea o formă de protecție, pentru că sub o formă sau alta va primi acele resurse cu care va investi în poteci, va investi în tot ce înseamnă infrastructură, ca pădurea să aibă acel rol recreativ. În momentul de față, fie că vorbim de proprietatea privată, fie că vorbim de proprietatea publică a statului sau UAT-ului, are și un rol de exploatare durabilă și sustenabilă, așa cum îl doresc, și evident, mai mult ca mine n-a făcut nimeni să-i dea un rol de protecție, pentru că este firesc să avem aceste rezervoare de oxigen pe care
ni le dorim cu Lucrați toții. activ la măsurile Îmi doresc foarte compensatorii? mult ca atunci când vom face dezbatere la aici, evident că va fi cu prezența și a mass mediei, să punem pe tapet toate aceste avantaje pe care Comisia Europeană nu le are astăzi la dispoziție pentru România, ci le are în vedere pentru perioada următoare și în momentul ăla, poate, proprietar privat sau stat, va lua cele mai bune decizii. Aveți senzația că își dorește cineva, atâta timp cât ar avea o sursă alternativă de venit, Nu. să taie pădurea sau să pășuneze Trebuie în creată ariile această protejate? sursă. Și aici avem încredere că lucrați împreună cu Guvernul Orban și cu Uniunea Europeană, că dumneavoastră ne reprezentați acolo, pentru a crea aceste mecanisme ca să putem să folosim fondurile Sunt alea. astăzi ministru care în noiembrie când a venit a fost nevoit ca în urma discuțiilor care au avut loc în guvern să luăm bani, să achităm plățile compensatorii pentru aceste păduri din parcurile naționale sau parcurile naturale pe care proprietarii privați nu le mai primiseră de ani buni de zile. Și astăzi când vorbim trebuie la rectificarea bugetară să găsim sursele financiare să plătim pentru parte din 2019 și 2020. Trebuie menționat foarte clar că noi în momentul de față discutăm doar de proprietarii privați. Pentru că statul român, dar trebuie să facă asta, își va asuma că va introduce aceste suprafețe în zonă de protecție, dar fără să primească bani. Pentru că statul român nu poate primi compensații sau subvenții. Dragilor, vă mulțumesc! Foarte puțin. Este progres, dar este totuși în contextul ăsta în care pare că toată lumea asta se îndreaptă în direcțiile alea, care direcția spre conservare, spre protecție, deci auzi 10% protecție strictă a Uniunii Europeană. Petiția noastră doar pentru spațiul ăsta mic al județului a cerut 35%. Nu ne apropiem cu județul nici departe la 10% protecție strictă. Măsura de 700 de hectare la nivel de județ este foarte puțin. Este foarte puțin. Noi cumva sperăm ca statul român să lucreze, dacă e cazul cu Uniunea Europeană, să găsească aceste mecanisme, să găsească mijloacele de a scoate cum Silva din situația ei de autofinanțare, tăiem ca să mâncăm. Asta nu este neapărat un setup bine gândit, sau trebuie cumva rezolvată problema asta pentru ca să se poată face ceea ce au nevoie oamenii. Să fie lăsată pădurea în cantitate mai mare, nu doar câteva zone mici amenajate, să fie lăsată pentru utilizare recreativă, pentru aer, pentru biodiversitate. Toată lumea își dă seama, acum cu COVID și cu toate astea, își dă seama cât de mult ne-am îndepărtat de lucrurile esențiale și ce nevoie avem de ele. Poate ne întoarcem. Deci e un prim pas nu suficient pentru cât și-a dorit Codei. Corect, este un pas mic. Așteptăm dezbaterea, ne tot așteptăm. Trece situația și o să Anunțul pe care l-a făcut ministrul aici. Eu n-am auzit niciun răspuns concret la întrebările și la doleanțele cetățenilor Iașului. Sincer, nu am auzit ceva concret, ceva negru pe alb. Și suntem triști pentru că mă întrebați ca biolog, dar eu vă spun și ca cetățean al Iașului. Știți că suntem al doilea cel mai poluat oraș din țară după București și ce șansă avem, ce filtru mai bun pentru aerul care astăzi Iașul e într-o groapă și mașini, diesel, chestii. Avem o șansă să ieșim la aer curat. Care era anunțul pe care l-ați fi dorit să-l auziți? L-a spus chiar Mihai, este 30% de protecție. Să știm că nu se va tăia. Și altceva ce n-am înțeles și nu voi înțelege ce înseamnă tăiem ca să regenerăm. Dacă poate să-mi explice logic cineva că nu trebuie să faci știință. Ce înseamnă această expresie? Sau că dacă niște copaci mai stau 10-15 ani, pădurea nu mai poate fi conservată. Dar ce în Siberia sau Amazone au rom silva, moare pădurea? Pădurea e determinată de factori climatici, nu de vine sau nu vine omul. Strategia Comisiei Europene privind biodiversitatea, tocmai pe 10% protecție strictă, merge în următorii 10 ani. Credeți că o să se respecte și la noi? Poate dacă nu vine de la noi, poate alții ne învață să trăim, poate ne obligă alții să mâncăm sănătos, să respirăm aer curat, să avem parte de biodiversitate. Nu știu, cred că încă mai este nevoie de multă educație pentru a înțelege importanța biodiversității.
Cred că și pentru sănătatea noastră mentală, înainte de toate, și fizică. Și câte oportunități avem, dacă este biodiversitate. Știți, am spus, eu nu vreau ca nepoții mei, când ies pe câmp, să vadă doar 2 vrăbi, 2 ciori, 3 câini hoinari. Asta vrem, o lume de aia dezolantă, apocaliptică. Chiar în goana asta după lemn și valorificare și bani, asta vrem. Speram la mult mai mult, pentru că este contextul ăsta al statutii de biodiversitate a Uniunii Europene. Este cerința noastră care a fost una. Nu toată lumea e mulțumită că noi am zis 35% protecție pădurea asta de lângă orașul ăsta așa de mare. Oamenii spun, de ce nu toată? Noi cumva am venit deja cu o chestie de compromis care să lase loc și pentru finanțarea activităților de bază ale pădurii, dacă statul nu poate să le facă altfel decât cum le face acum. Și să vii cu încă 200 de hectare e totuși relativ puțin, pentru că acum sunt 100 de hectare protejate, 200 de hectare înseamnă de la 1% trecem la 2% protecție pădurea Bârnova. Este puțin. A fost invitația deschisă și adresată și nouă să identificăm noi astfel de păduri, numai că pragul de vârstă de 140 e pus undeva critic, pentru că sunt relativ puține parcele de 140, așa marcate în amenajamentul silvic. Și celălalt aspect, deci parcelele astea se fac tăieri de conservare în ele. Deci tăierile de conservare înseamnă 10% pe un amenajament de 10 ani, pare puțin, dacă scoți arborii bătrâni ușor, în câțiva ani nu o să mai fie pădure de 140. Concret, ce s-a rezolvat în urma petiției pe care au semnat-o atât de mulți oameni? Până acum perdeaua aia de 30 de metri, care nu a fost deloc o chestie care să mulțumească ieșenii, și promisiunea unei dezbateri, pe care o așteptăm după starea de alertă. Dar între timp se fac tăieri. Între timp se fac tăieri conform amenajamentului. Nu s-a schimbat amenajament decât pe 30 de metri de pe marginea drumului, care mai mult maschează decât cu adevărat conservă sau dau ieșenilor spațiu de recreere. Deci nu avem progres cu adevărat real. Așteptăm să vedem dezbaterea aia, numai că sperăm că nu o întindem până după alegeri. Înțeles. În rest, ce puteți face voi, ca și voluntari, ca și iubitori de natură? Ce pot face asociațiile și oamenii să propună spre introducerea în păduri seculare și nou ăsta termen lansat acum, Virginia, Croații Virginia, zone din pădurile astea, numai că la acum a fost formulat criteriul cu 140, eu cred că o să fie respinse ușor pe criterii nu se înscrie în definiția noastră. Deci este o definiție care practic nu schimbă mare lucru, modul cum a formulat domnul ministru. Este mai mult o chestie, colegii spuneau, electorală, de impresie. Eu sper că nu-i doar atât, dar nu pare de substanță, nu oferă foarte multe pârghii pentru a crește conservarea cu adevărat aici semnificativ. Numele dumneavoastră. Mihai